Oglinda fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Ne revedem astăzi la Oglinda fermecată, alături de o persoană care mi este foarte dragă, un specialist dedicat profesiei pe care o practică, psihoterapeut Veronica Herghelegiu. Și de această dată suntem însoțiți în cadrul general de tablourile din ciocolată Fancy Cake by Adriana Colea, pentru că, bineînțeles, suntem protectorii artei unice. Așadar, de această dată vom filma cu un tablou sugestiv care se numește Cunoașterea și face parte din colecția Jocul Vieții. Și pentru că vrem să vă îndulcim cu cunoaștere, vom filma astăzi un episod despre psihoeducație. Bine ai revenit, Veronica! Mă bucur mult că ești din nou alături de noi. Nu ne-am săturat de știința ta și de această dată vreau să ne luminezi despre psihoeducație, pentru că, așa cum spunea și un invitat de-al meu din alt episod, un psihiatru, avem nevoie de acumulare cognitivă. Așadar, pentru că ăsta este scopul nostru la Oglinda fermecată, să împărtășim cunoaștere, te rog să ne luminezi privind această psihoeducație. Ce este și care este drumul psihoeducației? Sau, cu alte cuvinte, ne păcălește creierul? Mă bucur să vă regăsesc și sunt la fel de entuziasmată că putem vorbi despre acest subiect, ca să zic așa, interminabil, ca și educația. De ce? Pentru că este într-o continuă schimbare, ca și mediul în care noi trăim. Este foarte important să înțelegem și cu sufletul, nu doar la nivel cognitiv, ceea ce trăim și ceea ce simțim și ceea ce gândim. Cu alte cuvinte, psihoeducația ne ajută să descoperim ce simțim, ce gândim și din ce cauză avem anumite comportamente reactive în anumite momente, în general copleșitoare pentru noi, în care avem anumite reacții verbale sau comportamentale de care poate nu suntem foarte mândri în momentul respectiv și nu înțelegem de ce am ales să ne comportăm într-un fel și nu am ales o variantă mult mai benefică, echilibrată și structurată pentru a putea să ne gestionăm situația din momentul respectiv. Cu alte cuvinte, ce e psihoeducația? O învățare continuă care începe de la naștere și continuă toată viața noastră despre modul în care noi putem să ne îmbunătățim într-un mod conștient comportamentul în diferite situații de viață. Și acest lucru este un proces de învățare continuă. Vin să subliniez acest aspect pentru că noi, de ce? Pentru că noi nu ne naștem cu această abilitate naturală și nu trebuie să facem nimic, o avem acolo undeva și o folosim atunci când avem nevoie de ea. Nu, ea se dezvoltă prin interacțiunea cu mediul, din primul moment de viață. Psihoeducația se adresează atât copiilor, da, în relația cu părinților, dar apoi continuă pe toată perioada vieții, pentru că noi ca adulți avem o obligație morală față de noi să ne autoeducăm continuu. Cu ce scop? Ca să avem o viață de calitate. Adică calitatea vieții unui om este direct proporțională cu cunoașterea lui despre propria persoană și despre modul în care alege conștient sau inconștient să se comporte în anumite situații de viață, să facă anumite alegeri care pot fi bune sau mai puțin bune pentru el pe termen scurt, pe termen mediu și pe termen lung. Cu alte cuvinte, nimic nu este la voia întâmplării. Atâta timp cât tu ești conștient de ce simți anumite emoții, de ce ai anumite gânduri și de ce
alegi dintr-o multitudine de variante să te comporți într-un anume fel într-o anumită situație. Și de ce poți alege să te comporți într-un anumit fel, într-o anumită situație și cum ai putea să alegi diferit? Pentru că, nu-i așa, tot parte din psihoeducație și din ceea ce ne păcălește creierul, gândurile nu sunt fapte. Adevărat. Nu și sunt atunci fapte. cum procedăm dacă, de exemplu, în capul nostru nu sunt suficient de bun, n-am făcut bine aici și practic noi am făcut asta impulsiv într-un comportament, într-o anumită situație și apoi ne gândim, ai ce rău îmi pare că am spus asta, oare de ce? Cum ne ajută aici psihoeducația și ce reglează în noi? O să-ți răspund din două puncte de vedere. Din punct de vedere al psihoterapeutului și dintr-un punct de vedere general, pe care orice om și-l poate construi, fără a fi neapărat psihoterapeut sau în domeniul sănătății mentale. Din punct de vedere al psihoterapeutului, eu voi spune un singur lucru, să mă întreb tot timpul a cui este vocea din capul meu. De ce? Pentru că de multe ori noi considerăm că anumite idei pe care le avem, anumite gânduri, sunt ale noastre. În realitate poate să nu fie, adică există o probabilitate foarte mare ca aceste gânduri pe care noi le considerăm ale noastre să fie de fapt vocea mamei, vocea tatălui, vocea bunicii, vocea educatoarei, vocea învățătoarei, care au interacționat de-a lungul vieții cu noi și pe care noi le-am copiat efectiv ca și cum ar fi fost cele mai bune exemple, pentru că la vârste mici noi ca și copii nu putem să facem o evaluare corectă dacă un comportament pe care îl are un adult sau o gândire sau o expresie este bună sau este mai puțin bună pentru noi ca și calitatea vieții. Și atunci noi luăm efectiv ceea ce ni se oferă ca și cum ar fi extraordinar de bun ca exemplu, îl implementăm în structura noastră de comportament și de foarte multe ori plecăm în viață cu un bagaj de idei, uneori limitative și comportamente pe care le-am copiat de la cei care ne-au crescut sau ne-au ghidat în educație. Și le folosim. Și de multe ori gândul nostru este foarte posibil să fie unul copiat de la cei care ne-au crescut. De exemplu, nu sunt suficient de bun, poate să fie un gând pe care mi l-a spus bunica, uite, nu ești bun să faci nu știu ce. Mi l-a spus educatoarea, mi l-a spus învățătoarea, mi l-a spus profesorul, nu știu, de geografie sau de matematică și eu am înțeles că nu sunt suficient de bun atunci când nu pot să ofer tot timpul performanță maximă. Perfecționismul se naște, din păcate, în acest mod, în structura internă a unei persoane și de multe ori devine un comportament sabotor, pentru că dacă te gândești să faci tot timpul totul perfect, te vei lovi de procrastinare. Adică în momentul când te gândești să începi ceva, e posibil să nu începi niciodată, pentru că tu vrei să faci mult și perfect. Și atunci te sabotezi. Și vei spune, hai că încep mai târziu. Hai că poate mâine, dar poate nu mai e nevoie. Sau până când o să fiu sigur că totul va ieși perfect. Da. Pentru că eu dacă, de exemplu, dau exemplu unui adolescent care studiază pentru simularea bacalaureatului. Dacă eu mă gândesc că am 50 de lecții de învățat la biologie din clasa 9 până într-a 12-a și am tot acest volum de învățat înaintea mea și zic, trebuie să-l învăț pe tot și trebuie să-l învăț perfect, este foarte posibil să nu mă apuc niciodată de învățat. Cum sparg acest cerc vicios? Regula celor 5 minute. Adică, în primul rând, scopul nu este să învăț tot, scopul nu este să învăț perfect, scopul este să mă apuc să învăț și să învăț 5 minute. De ce? Creierul meu va percepe lucrul acesta ca pe ceva sigur, confortabil, fără probleme, care nu mă pune într-un pericol, imaginar evident,
nu e niciun pericol să stau să studiez, dar este foarte posibil ca în interiorul meu percepția să fie de genul acesta. Am foarte mult de învățat, trebuie să învăț bine, trebuie să iau o notă mare, presiunea internă devine foarte mare și atunci asta creează un factor de stres și stresul este perceput ca un pericol. Și atunci eu trebuie să sparg acest cerc vicios și să spun, ok, regula celor 5 minute. Scopul meu care este? Să mă apuc să învăț. Cât? 5 minute. 5 minute, după 5 minute fac pauză, mi-am atins scopul, m-am apucat și am învățat. Învăț o pagină, învăț 2 pagini sau pur și simplu subliniez anumite idei principale cu o cariocă. 5 minute. Dar să le fac în fiecare zi. Poate nu o să învăț perfect, poate nu o să parcurg toată materia, dar în mod sigur este mult mai bine decât să tot amân. Așa ca și idee cum combatem amânarea sau procrastinarea activităților pe care le avem de făcut. Din punct de vedere uman, vin și spun că un gând nu este o acțiune într-adevăr, atâta timp cât sunt conștient ca om ce emoție se ascunde în spate. Că, de exemplu, în spatele unui gând de genul nu-mi place viața mea sau nu sunt suficient de bun, poate să fie o nevoie de control constant al vieții, să controlezi tot. De ce? Pentru că în spate ai o frică că nu e sigur locul în care tu trăiești sau profesezi. În spate poate fi, așa cum spuneam și mai devreme, un perfecționism toxic. În spate poate să fie o anxietate, o frică generalizată de ce s-ar putea întâmpla dacă nu fac totul perfect. Și atunci, pentru că ceea ce eu pot să fac în mod real cu ceea ce consider că trebuie făcut în mod ideal, da, sunt 2 aspecte total diferite, eu mă duc într-un blocaj în care generez anumite gânduri, sabotându-mă singur. Am înțeles și asta pentru că, nu-i așa, creierul nostru este făcut pentru supraviețuire. Exact. Și nu pentru fericire, în sensul că el nu este destinat să ne facă fericiți în primul rând, ci în primul rând să ne asigure supraviețuirea. Așadar, da, de cele mai multe ori temerile, probabil că pun acest stres și această panică că nu o să facem, nu o să reușim, o să fie rău, nu o să fie bine. Și foarte interesantă ideea aceasta, regula asta de 5 minute. Deci să nu mai procrastinăm așteptând să vină un moment magic în care vom face lucrurile perfect. Sau să aștept să am chef. Niciodată nu o să am chef. Da, cum e cu cheful? Pentru că majoritatea lumii cu asta se confruntă, cu lipsa de determinare, lipsa de chef. Adică nu vin la sală pentru că n-am chef, trebuie să mă schimb. Adică derulez înainte vreme în creier ce acțiuni trebuie să fac pentru a mă apuca de un anumit lucru. Și de cele mai multe ori am obosit deja gândindu-mă câte acțiuni trebuie să fac sau cât stres este să mă îmbrac, să mă dezbrac, să mă apuc de sport, să transpir, trebuie să mă spăl, trebuie apoi să mă îmbrac, pe aia vin cu mașina până mă parchez, până nu mă parchez, deja am obosit și nu mă mai duc la sală. E adevărat. Deci cum combatem lipsa asta de chef sau ce facem cu ea, că în realitate este dată tot de un gând al nostru care nu este o faptă? În general, vorbesc metaforic, nu există, nu am chef. Adică cheful nu există. Cheful este o stare, cu ghilimelele aferente, da? Este o stare care se instalează pe parcursul acțiunii deja începute. Adică, de exemplu, din multele activități pe care un om le desfășoară, să spunem, într-o zi, din viața lui normală, se prea poate ca una, 2 sau niciuna să nu-i placă în mod real. Viața nu este compusă din activități care ne plac 100%.
De cele mai multe ori, realitatea este aceea în care noi facem activități care poate nu ne plac, dar care ne sunt utile, necesare și, bineînțeles, există și activități care ne plac și pe care le facem mult mai ușor. În general, noi percepem o activitate care nu ne place ca fiind grea la nivel inconștient și atunci, dacă eu am această percepție internă, creierul o să considere, așa cum spuneam și mai devreme, că sunt în pericol. De ce? Pentru că dacă este greu, e ceva în neregulă. Și atunci se creează acest fenomen de apărare internă și dacă e greu, nu te apuca. Stai liniștit, da? Nu te expune pericolului. Și atunci n-am chef. În general, dacă eu reușesc să dezinstalez acest program intern al meu, al chefului. Adică să luăm o pastilă de chef, avem exact, pastile de chef? Păcălesc creierul că o acțiune este ceva plăcut. Și cum fac asta? Încerc să, așa cum spuneam, foarte important este scopul pe care mi-l propun, să încep o activitate. De exemplu, îmi propun să merg la sală sau să mă apuc de ora de sport dacă se întâmplă să o fac acasă și nu îmi propun să fac 50 de abdomene la ora respectivă sau nu îmi propun neapărat să fac sport 50 de minute dacă eu simt că n-aș vrea că n-am chef sau că nu vreau să fac nici 2 minute. Îmi propun 5 minute, nu îmi propun 50 de abdomene, îmi propun 5 abdomene. Cumva ce fac? Îmi reduc gradul de efort sau de implicare și mă și recompensez pentru asta. De ce? Pentru că eu în timp, pentru că dacă eu astăzi fac 5 minute, mâine fac 5 minute, este foarte probabil poi mâine să fac 7 minute. De ce? Pentru că nu o să-mi dau seama când trec cele 2 în plus. Și atunci, ușor, ușor, după ce termin fiecare sesiune scurtă, în care mi-am atins obiectivul, am început la ora la care mi-am propus. Ce înseamnă rutină zilnică. Cum te recompensezi? La ce te referi? Sper că nu cu ciocolată după 5 abdomene. Nu neapărat, adică recompensele nu sunt neapărat materiale, da, adică, nu știu, dacă cineva, de exemplu, are o dorință supremă să mănânce ciocolată și se abține în rest, dacă mănânci un pătrățel de ciocolată pentru că, într-adevăr, ai reușit să faci ceva în situația în care 3 luni de zile ai tot amânat, atunci, da, orice recompensă e binevenită. De ce? Ca să transmit creierului, uite, există plăcere în activitatea asta. Și asta cu recompensa o facem de la început, când aplicăm regula celor 5 minute pentru e bine să ții în calcul. Avea chef. Corect. Aplicăm inițial recompensa pentru creier ca să-l păcălim și apoi, dar nu o să o ținem toată viața, nu? Cu recompensă, până ne intră în obișnuință, probabil, până înțelegi că a face ceva este un efort plăcut și nu periculos. Adică îmi dezinstalez un program vechi care îmi spune sunt în pericol dacă mă apuc să fac o activitate care nu-mi place, cu noua idee, cu noul concept, este în regulă. E chiar plăcut să fac lucrul acesta. Mă duce cu gândul la majoritatea oamenilor care în fiecare zi trebuie să plece la serviciu și de cele mai multe ori munca pe care o facem nu ne place, nu este, știu eu, nu mergem să pictăm sau să dansăm toată ziua și atunci avem un serviciu care ne aduce și un confort financiar sau cel puțin ne asigură traiul de zi cu zi, dar nu ne place. Și atunci cred că nu știu cum să aplicăm regula asta de 5 minute, că nu te poți duce la serviciu 5 minute. Corect. Cum facem aici? Așa cum explicam și mai devreme, de foarte multe ori noi ne autosabotăm prin propriile gânduri. Ce înseamnă să-mi placă? Să-mi placă înseamnă să îmi dau voie, adică hai să zic așa, să fiu fermă cu mine ca persoană și să-mi spun, uite,
este bine să merg la serviciu. De ce? Ce avantaj am? Nu știu, câștig bani ca să-mi întrețin viața. Ăsta poate fi un factor motivator, o recompensă suficient de mare, da? Pentru că eu câștig acei bani să-mi susțin viața. Viața mea este obligatoriu, da, să fie susținută cu o sursă financiară pe care eu o am din acest loc, serviciul meu. Și atunci când eu merg la serviciu, nu mă gândesc că îmi place ce fac. Mă gândesc că eu îmi susțin viața. Și atunci instinctul de supraviețuire este cel mai important factor care mă poate motiva să susțin o activitate pe termen lung. Și mai mult decât atât, aici e mecanismul intern, apropo de psihoeducație, este mult mai profund de atât. Adică diferența dintre a-mi plăcea ceva și nu-mi place ține foarte mult de modul în care am fost educat ca și copil, eu ca persoană. De ce? Dacă am fost educat într-un sistem de mentalitate fixă, adică ești deștept, bravo, ai luat 10. Vai, ce deștept. Dar colegul tău de bancă cât a luat? Păi a luat tot 10. A luat toată clasa. Am înțeles. Copilul ce înțelege din dialogul cu părintele sau cu bunica sau cu oricine? Înțelege că eu mă nasc deștept, trebuie mereu să demonstrez că sunt deștept prin notele pe care le iau. Și dacă se întâmplă, de exemplu, să fiu în pericol de a nu putea demonstra că sunt deștept, adică să iau o notă mai mică, de exemplu, la o disciplină, asta contravine ideii că eu sunt deștept. Adică mama mi-a spus că sunt deștept, eu trebuie să demonstrez constant că sunt deștept. Și atunci ce voi face? Voi evita să mai merg la disciplinele la care eu nu pot să iau 10. Voi evita toate acele activități la care eu nu am performanță și simt că nu pot să susțin performanța ca și copil și voi spune că nu-mi plac. Am înțeles. Foarte complicată psihoeducația asta, în sensul că are foarte multe dedesubturi pe care tu foarte bine le explici și sunt lucruri de care trebuie să devenim conștienți. Până acum, cumva, ne-am luat așa după intuiție, să spunem, sau spontan, am avut reacții spontane, dar iată că psihoeducația te poate ajuta să înțelegi de ce. În primul rând te ajută să înțelegi. Exact. Adică trebuie să înțeleg dacă în mod real mie nu-mi place ceva sau mi se pare greu. Adică pot să fac această diferență foarte clar. De cele mai multe ori noi spunem nu-mi place ceva pentru că în realitate mie mi se pare greu de făcut. Și mă sperie faptul că mă apuc de acea activitate sau trebuie să merg într-un anume loc sau să mă dau jos din pat și să fac anumite activități și mi se pare greu. Și mi se pare că o să le fac poate mai puțin bine. Mai puțin bine comparativ cu ce? Comparativ cu ideea de 10. De ce? Că mie mi s-a implementat în copilărie că sunt deșteaptă. Dar dacă eu mă duc și educ copilul într-o mentalitate de creștere, de dezvoltare și nu într-o mentalitate fixă, în care transmit copilului ideea că prin acțiunile lui, adică controlul este în mâinile lui și prin acțiunile lui constante, adică munca lui zilnică, ajunge să atingă performanța și că ține strict de el acest lucru și nu e o chestiune nativă, eu voi dezvolta o mentalitate în care copilul încearcă și nu îi se pare greu și nu obosește și nu respinge o acțiune doar pentru că simte că nu poate atinge performanța maximă. Și atunci, când va ajunge adult, este foarte posibil să-și dezvolte natural acest comportament de a încerca diverse activități fără să se întrebe neapărat îmi plac, nu-mi plac, sau voi fi sau bun am chef. sau nu voi fi bun. Exact. La ele. Deci, practic,
Ce spui tu reprezintă o învățare a acumulării cognitive pe parcursul vieții. Adică, bun, hai să nu spun nu-mi place aia, trebuie întâi să încerc, să văd, poate chiar îmi place și nu trebuie să o fac perfect, dar măcar să încerc să văd dacă corespund. Să încerc prima dată și să încep să fac o activitate. Și să văd până la urmă dacă am abilitatea de a o face sau nu și probabil că dacă nu am abilitatea de a face acel lucru, nu o să mă blamez. Creierul meu nu o să înceapă să-mi spună, vezi, ți-am spus eu că nu ești bun, ți-am spus eu că nu poți. Da, de ce te bagi în lucruri pe care nu le poți face? Corect. Și oricum ar trebui să nu-ți placă, nu? Critica nu va mai exista ca și voce interioară. De ce? Pentru că una e să-i spun copilului, bravo, ești deștept, te-ai născut, ești cel mai deștept, mama mea, dragă. Da. Comparativ cu îmi place cum ai muncit. Ai muncit foarte mult. Chiar dacă ai luat o notă mai mică, eu am apreciat efortul tău. Am văzut că ai studiat în fiecare zi, te-ai trezit de dimineață, ai studiat. Ceea ce tu ai făcut este foarte important și sunt mândră de munca ta. Ai luat o notă astăzi, data viitoare, prin experiența pe care ai acumulat-o, muncind zilnic, o să vezi că o să iei și o notă mai mare dacă asta îți dorești. Însă ce este important să transmit copilului prin educație? Că munca lui este valoroasă. Adică tocmai acțiunea de a face ceva merită valorificată și apreciată și să-i ofer totodată încrederea că el are această putere prin muncă constantă. Și nu neapărat această performanță, perfecțiune, ce a făcut vecinul, ce a făcut colegul, dacă cât a luat X, cât a luat Y. Comparația asta, vreau să te întreb despre comparație. Ai spus mai devreme și în exemplu cu clasa, toată clasa a luat 10. Deci, practic, acolo nu mai exista comparație. Nu putea respectivul să se considere mai deștept pentru că toată lumea era la fel de deșteaptă. Cu alte cuvinte, comparația asta intervine doar atunci când avem educația asta fixă și ideea de perfecționism, atunci te compari sau în general te compari? Comparația generală pleacă de aici. Pleacă de la educația din copilărie, care a fost genul de educație a mentalității fixe. Adică performanță și comparație. Și performanța există doar comparându-mă cu alții. În realitate, comparația se întâmplă cu, ca să zic așa, parcursul meu într-o activitate, adică să fiu mai bun decât am fost ieri sau să fiu mai bun decât am fost acum 3 luni sau acum 1 an. Dacă ne referim la un copil, bravo mami, uite ce bine ai reușit acum să construiești acest castel din puzzle. Ai văzut ce bine ai reușit astăzi? Bravo! Uite, ții minte când ai primit puzzle-ul de Crăciun? Da? Te chinuiai mult mai mult. Uite ce bine ți-a ieșit azi. Da, bravo! Ai exersat zilnic și ai reușit. Felicitări pentru munca ta și pentru perseverență. Ce învață copilul acela? Că de la Crăciun și până în prezent a fost mai bun. A fost mai bun și a reușit să facă castelul exact ca modelul din poză, să zicem. Bun, ca și concluzie asupra acestei idei este că întotdeauna comparația este a noastră cu noi înșine, competiția este a noastră cu noi înșine de a deveni mai buni și nu îi putem spune neapărat o competiție, să spunem că este mai mult o devenire, da? O dorință de a fi mai bun, dar nu perfect, da? Sau, eu știu, poate chiar perfect, dar motivația principală este de aceea de a fi mai bun decât ieri și mâine mai bun decât astăzi, fără a ne compara cu nimeni din prejurul nostru, nici cu social media, care este plină de fel și fel de puncte de vedere, elegant ai spus. Deci să nu ne mai uităm practic în curtea celuilalt, ci să ne concentrăm pe noi, ce simțim noi, ce vrem noi, ce motivație avem noi. Spune-mi, te rog, motivația echivalează cu a-mi plăcea un lucru sau a avea chef să-l fac
echivalează cu motivația sau motivația, unde este locul motivației și cum se construiește asta în psihoeducație? Motivația începe tot din modul în care eu educ copilul și ce mentalitate îi transmit. Așa cum am spus și mai devreme, de exemplu, eu compar tot timpul copilul cu ce a făcut în trecut și îi apreciez munca astfel încât el pe zi ce trece își dezvoltă noi abilități. Chiar și când participă la o olimpiadă sau un sportiv se merge la un concurs, el nu, chiar dacă există mai multe persoane care participă la acel concurs alături de el, însă indiferent ce loc ocupă în concursul respectiv, da, el mereu se va raporta la cât de mult a muncit pentru a atinge o performanță a lui. Este tot timpul despre el. Și atunci motivația este în strânsă legătură cu mentalitatea pe care eu o formez copilului. De ce? Pentru că el poate să fie motivat de munca sa în fragmente zilnice, dar constantă, și de, ca să zic așa, succesul pe care îl obține treptat în doze mici. Și aceasta este o motivație foarte puternică care va scoate copilul din nu vreau să-mi fac lecțiile astăzi sau nu, pentru că eu i-am format această deprindere de la vârste foarte mici. Adică de când se naște și de când face primii pași până în prezent. Și atunci el va avea o motivație intrinsecă pentru că va fi foarte pasionat de ceea ce face, făcând zilnic din ce în ce mai bine și dându-și voie să încerce lucruri noi pentru că nu se teme că va greși și că nu va atinge performanța de 10. Și el va avea un alt punct de plecare, bucuria că face mai bine, din ce în ce mai bine. Aceea este motivația reală, sănătoasă, intrinsecă, comparativ cu presiunea și motivația de a demonstra tot timpul cuiva ceva. Pentru că celălalt copil care este crescut într-o mentalitate fixă mereu va vrea să demonstreze părintelui că este cel mai bun și de cele mai multe ori eșuează. Pentru că eu trebuie să-i arăt mamei că sunt deștept. Adică dacă este mama mea, ea m-a făcut pe mine perfect și eu trebuie să mă mențin la acest nivel. Și ea nu poate să vadă în mine decât un băiat perfect pentru că eu sunt al ei. Aici este o doză de toxicitate relațională și o formă de atașament toxic între părinte-copil. Și atunci motivația va fi de ordin extrinsec, adică din exterior eu trebuie să demonstrez tot timpul ceva cuiva sau tot timpul trebuie să demonstrez celorlalți când ajung la vârsta maturității că eu sunt cel mai bun. Cu alte cuvinte, motivația este benefică atunci când se referă la tine însuți, în relația personală a ta cu tine și cu universul, cu divinitatea, cu Dumnezeu, cu viața, nu? Adică totul ține de tine și nu de altcineva este de vină. Nu altcineva este de vină, pentru că și dacă se întâmplă cum spui tu și copilul are această relație toxică și este crescut în acest concept și sigur ajunge la un perfecționism toxic și atunci el practic are o relație doar cu cei din jur, o relație doar de comparație, nu-i așa? Adică motivația nu este a lui pentru el, eu vreau să fiu mai bun, ci eu vreau să fiu mai bun în raport cu tine. Și aici apare angoasa de eșec. Și când nu este, tinde să dea vina pe altceva întotdeauna. Este adevărat? Este adevărat. Adică eu nu pot să accept că sunt altfel decât perfect. Și aici intervine angoasa de eșec și de performanță în același timp, pentru că eu, punând o presiune că mereu trebuie să fiu de top, de 10, și bineînțeles că de multe ori nimeni nu poate fi perfect din toate punctele de vedere. Ok, poți să fii într-un domeniu, să excelezi, dar chiar și acolo uneori să mai ai rateuri, să înregistrezi unele eșecuri din când în când și e perfect normal.
dar trebuie să știi să gestionezi lucrul ăsta, adică până ce și un eșec, până la urmă este important să înțelegi că poate fi un factor motivant. Ok, nu mi-a ieșit de data asta, mă apuc și exersez mai mult și data viitoare o să-mi iasă mai bine. Eu niciodată nu mă opresc sau nu abandonez ceva de teama sau din supărarea că nu mi-a ieșit perfect astăzi. Și nici nu dăm vina pe altcineva, Și nu nu voi mi-a spune, ieșit da, perfect, dar nu mă uit din la cauza mine și ta, spune da. din cauza ta Era sau frig. colegul sau știu eu. Era cald, firma, era nu frig, mi-a era... dat, da, Exact. sau așa. Exact. Și atunci eu voi înțelege că eu am controlul asupra nivelului meu de performanță continuă și niciodată nu voi accepta, adică nu am de ce să mă opresc să accept până aici pot. Încerc. Și astăzi, și mâine, și poimâine. Și scopul meu este să devin pe zi ce trece din ce în ce mai bun în ceva care, să spunem, îmi și place, că până la urmă ajunge să-ți placă, apropo, îmi place, nu-mi place. Făcând zilnic ceva și văzând că îți și reușește din ce în ce mai bine, o să simți plăcere. Și atunci zici, mie chiar îmi place să fac lucrul ăsta. Și chiar am chef. Și chiar Apropo am chef. de ce spuneai că nu există n-am chef. Da. Cheful nu există, nu? El vine pe parcurs. Da. Adică vine pe parcurs când tu vezi că repetând și devenind constant într-o acțiune pe care alegi să o faci conștient, da? Adică mă dau jos din pat și fac 5 minute sport și poate ajung să fac săptămânal 10, 15, 20, 30, da, ușor, și creierul meu nu mai mi transmite ideea e greu, nu te duce, nu te da, nu face, nu te apuca că e greu, da, ajung să văd, măi, dar mie chiar îmi place și poate ajung chiar să, nu știu, mă duc la un concurs de fitness sau ceva, adică ajung acolo nu pentru că mi-am propus eu, mi-am setat neapărat să fiu cel mai bun, să performez în orice. Ajung acolo prin muncă continuă, constantă, zilnică. De ce? Pentru că eu am fost crescut ca și copil în astfel de mentalitate de creștere, de dezvoltare continuă. Bravo, dragul meu! Uite ce bine ți-a ieșit astăzi! Vai, ce frumos ai lucrat! Felicitări pentru munca ta! Deci, cu alte cuvinte, cheful și plăcerea sunt două lucruri care reprezintă în esența același lucru. Deci un lucru îți place și ai chef să-l faci pentru că îți place, sau în momentul în care începe să-ți placă și vezi că ai realizări în acel domeniu, atunci practic ai și chef. Bineînțeles, adică plăcerea vine din bucuria pe care tu o simți văzând că faci din ce în ce mai bine acea activitate. Da, și pe care tu îl construiești, adică e în puterea ta, efectiv. Nu ține de nimeni din exterior. Spuneai mai devreme, ai pornit toată această idee de psihoeducație de la educația din copilărie, fie tiparul fix, da, fie tiparul de care te duce la de creștere, dezvoltare. De dezvoltare, care te aduce la acumulare cognitivă, da? Te-aș întreba ce facem cu adulții care deja sunt aici, cei crescuți în tiparul fix, ce posibilități au ei de a repara acest lucru? Există psihoterapie există terapie de psihoeducație, adică poate să apeleze la psihoterapeut? Hai să clarificăm un pic care este diferența între psihoeducație și psihoterapie. Da. O să dau un exemplu metaforic. Psihoeducația înseamnă acea abilitate în care învăț să citesc o hartă, în timp ce psihoterapia reprezintă călătoria în sine. Adică după ce am învățat să citesc harta, am plecat în călătorie și efectiv fac călătoria. Aceasta este psihoterapia. Psihoeducația este momentul în care încep să învăț să citesc hărți și să le folosesc în Bun. Și atunci mea. Adultul care deja este crescut în acel tipar fix și creierul lui îi spune nu e suficient de bun, nu te apuca de asta sau n-am chef, nu mă apuc să fac asta și ailaltă. Are posibilitatea de a face terapie pentru a reseta aceste programe de care spuneai, în care creierul îți vorbește cu vorbele părinților, educatorilor. Asta face psihoterapia. Adică
În primul rând te ajută să conștientizezi a cui este vocea din capul tău, din interiorul tău, care vine și îți spune anumite idei limitative pe care tu le iei ca adevăr general valabil pentru tine. Și apoi, conștientizând acest comportament automat, ușor, prin anumite tehnici care de foarte multe ori, adică totdeauna le personalizăm pe profilul psihologic al fiecărei persoane în parte, reconstruim comportamente de dezvoltare, de creștere, comportamente care să aducă o calitate a vieții zilnice și un progres mic, dar constant persoanei respective, prin modul în care își schimbă punctul de vedere, mentalitatea și felul în care privește anumite lucruri. Pentru că eu pot să privesc anumite lucruri prin mentalitatea care mi-a fost implementată în copilărie, fixă, dacă mă refer la cea mai puțin ok, sau pot să privesc prin noua mentalitate de dezvoltare pe care mi-o formez singur, chiar dacă n-am primit-o în copilărie. Un risc major, de exemplu, în psihoterapie este acela în care clientul vine și rămâne blocat în ideea: păi dacă mama și tata nu m-au învățat, dacă s-au comportat cu mine într-un anume fel și m-a afectat acest lucru. Ok, dar tu acum ești liber să poți să te construiești așa cum ai nevoie, așa cum îți place, așa cum îți este bine, cum îți poți construi o viață de calitate zilnică. Adică în fiecare zi să te bucuri, să simți că faci ceva pentru tine, să ai obiective clare, ce vreau să fac, cum mă văd peste 3 ani, ce obiective mă ajută să ajung acolo și ce acțiuni fac ca să-mi susțin obiectivele și să le ating. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Știi că am observat la foarte multă lume că se apucă de niște acțiuni, la modul general să spunem, fără a avea în fața ochilor un obiectiv în sensul unei finalități. Adică, să spunem, mă apuc să fac un lucru doar așa ca să-l enervez pe cutărică sau pe necutărică, dar eu nu am un obiectiv în față setat, o finalitate, să spun: dom'le, mă apuc să fac ăsta ca să creez, știu eu, un tablou. Nu, mă apuc doar ca să-l enervez pe nu știu care și să-i arăt că eu pictez mai nu știu cum sau mai nu știu ce. Cât de importantă este stabilirea și vizualizarea unei finalități, adică stabilirea unui obiectiv de atins. Nu doar așa să facem lucruri pentru că, eu știu, hai să ne apucăm de ceva. Aici sunt mai multe aspecte de discutat. În primul rând, trebuie să înțeleg ce mă motivează, apropo de motivație, să fac o acțiune. De exemplu, dacă motivația mea este să demonstrez ceva cuiva, apropo de ce discutam mai devreme, că eu mereu am fost obișnuit ca om să demonstrez mamei că sunt cel mai bun, și dacă am văzut că vecina sau prietena mea s-a apucat să coasă goblen și mă apuc și eu să cos, că vreau să-i arăt: uite, eu am făcut un tablou mai mare ca al tău, mai repede, și apoi abandonez acea activitate pentru că obiectivul meu a fost doar să demonstrez ceva cuiva. Și acesta poate fi un obiectiv. Dar pe termen lung nu mă ajută cu nimic. De ce? Pentru că eu acolo, ok, am făcut un tablou, mi-am dat seama că pot, sau mai pot să mă lovesc de faptul că mă apuc să cos și îmi dau seama că eu n-am răbdare și atunci îmi crește frustrarea că vecina are răbdare sau prietena are răbdare și aici intervin alți factori care cumva mă duc într-o angoasă și mai profundă, dar să presupunem că reușesc și acolo s-a oprit obiectivul meu. Și mai ales că nici nu-mi place, am făcut-o doar să demonstrez ceva cuiva, dar exact. Eu în sine nu găsesc plăcere. Dacă ai găsit plăcere în lucrurile astea pe care chiar și așa, făcându-le să demonstrezi al cuiva, ai continua în ele și ai deveni cu adevărat bun, dar pentru propria ta plăcere, nu pentru a arăta lumii. Exact.
Sau eu îmi propun ca obiectiv să îmi dezvolt, eu știu, manualitatea, coordonarea motrică sau pur și simplu îmi doresc să desfășor o activitate în paralel cu ceea ce fac în prezent și atunci mă apuc și cos tablouri și îmi demonstrez, uite, am avut răbdarea să încep un model, l-am finalizat, poate îl și vând sau mi-l pun eu pe perete și mă bucur de el atunci când mă relaxez și îl privesc. Depinde foarte mult să însetezi niște obiective clare, observabile, măsurabile, cuantificabile, în care să pot să-mi dau seama la ce nivel sunt cu progresul meu în raport personal. de obiectivul pe care mi l-am setat. Exact. De ce? Pentru că în momentul în care de foarte multe ori auzi oameni în jur care spun am ajuns la o vârstă, da, am avut și eu niște visuri, da, a fost greu, n-am avut șansă, da, nu... Da, iată, alții sunt de vină, șansa. Unde exact, nu mai e nimeni de vină, exact. Găsim șansa, destinul și mai știu diverse explicații. Însă, în mod real, ceea ce face diferența dintre un vis împlinit și unul neîmplinit este că acel vis al meu s-a transformat într-un obiectiv, adică i-am dat un termen de realizare, să zicem, într-o situație și am făcut și acțiuni ca să ating realizarea lui. Sunt persoane care funcționează, de exemplu, cu termen, adică în 3 luni mi-am propus să fac nu știu ce, ok, poate fac în 2 luni sau poate fac în 4 luni sau poate în 5. Nu neapărat un termen fix este punctul de referință principal, dar în momentul în care eu spun ok, vreau să fac o acțiune și îmi doresc, e ceva care mă motivează, copleșește așa în sensul bun și da, mă motivează, vreau să fac și eu lucrul acesta, dar dacă eu nu-mi dau, adică nu transform un vis într-o realitate concretă în care efectiv spun, da, bun, vreau să fac asta, pentru ca să fac asta este important să îmi fac un program, să-mi setez niște resurse și să le aloc efectiv etapizat ca să pot să ating acest obiectiv al meu. Deci, practic, ce spui tu ține de planificare, nu? Adică rutină și planificare constantă. și planificarea. Exact. Diferența dintre un om care reușește și un om care nu reușește este că cel care reușește încearcă până reușește și niciodată nu renunță. Pentru că nu este despre cum ai spus, planifică și face constant se organizează. rutină, da, se organizează și își face o rutină din respectivul obiectiv. Ceea ce numim proceduri, așa, în termeni largi. Și este foarte important să ținem cont că nu mă blochez, adică ce înseamnă a mă bloca în rutină. Poate astăzi nu mi-au ieșit toate acțiunile pe care eu mi le-am propus. Să spunem că m-am trezit de dimineață, mi-am propus să ajung acolo, să fac următoarele activități și poate n-am reușit să le fac pe toate. Că nu sunt obișnuit să lucrez cu ceasul sau unele s-au prelungit și atunci n-am reușit. Nu e nicio problemă. Nu e absolut nicio problemă. Nu spun dacă astăzi, uite un exemplu concret, mă apuc și vreau să-mi schimb regimul alimentar pentru că mănânc haotic. Și atunci vreau să mănânc mult mai sănătos, mult mai nutritiv și așa mai departe. De ce? Că vreau să-mi fie bine. Vreau să mă ocup de corpul meu, să am o stare bună și așa mai departe. În momentul în care obiectivul meu este că vreau să am o stare bună, vreau să fiu sănătos, vreau să am un corp frumos, armonios, acesta este un obiectiv pe termen lung, pe viață. Și atunci eu îmi schimb regimul alimentar. Dar mă planific. Îmi planific frigiderul, cumpărăturile, ce am de făcut, fac mâncare și așa mai departe. Și poate odată, nu știu, astăzi, de exemplu, am o stare emoțională mai greu de procesat și atunci să spunem că mă duc și mănânc jumătate de ciocolată. Și zic, gata, am mâncat. Și pe urmă te simți și vinovat și spui, vai, uite, dar te simți vinovat că ai mâncat, dar vina o dai tot pe situație. Da, am mâncat pentru că am fost supărat. Am mâncat pentru că deci nu am avut așa o stare sau, și mai grav, mi-a scăzut glicemia.
fără ca persoana respectivă să fi luat vreodată glicemia sau să știe că nu, gata, m-a luat tremuratul, m-am supărat, mi-a scăzut glicemia, de-aia am mâncat ciocolată. Nu că am mâncat ciocolată pentru că am uitat, mi-am șters toate obiectivele, toată planificarea, n-am mai contat și am zis astăzi. Exact, am avut un moment de colaps emoțional, am avut un moment de cădere. Da, și de ce este lucrul greu ăsta. să spună lucrul ăsta? Uite, am avut un moment de cădere, un moment de colaps și de asta am mâncat. De ce întotdeauna se găsește un alt pretext în speranța că cel cu care vorbește va crede și va spune, vai, da, cu glicemia, din cauza asta, sigur. Pentru că atunci când tu nu te crezi pe tine, ai nevoie să-l convingi pe cel din fața ta că dacă auzi din gura lui ceea ce tu vrei să crezi, dar în realitate știi că e o minciună, ți-e mai ușor să te minți prin vorbele celui din față. Adică în cuvinte mai clare. De exemplu, dacă eu mi-am propus ca obiectiv de viață să îmi schimb regimul și să am un regim alimentar sănătos, echilibrat, pe termen lung, pentru sănătatea mea și pentru frumusețea și buna mea dispoziție, și să spunem, am avut o zi în care am mâncat jumătate de ciocolată sau am mâncat, nu știu, o cutie de înghețată, da? Și de atunci mă apuc și zic că oricum n-am ținut regimul și mănânc în fiecare zi apoi. Adică mă complac în lucrul ăsta, adică dacă n-am reușit, asta e, lasă că revin la vechiurile obiceiuri. Pentru că oricum m-a supărat X, m-a supărat Y. Da, uite, vezi, eu de-aia nu pot să țin un regim, că soțul face, copilul nu știu ce, soacra a zis și ea, la serviciu nu știu ce s-a întâmplat. Adică îmi caut scuze și povestesc în jurul meu tuturor, tocmai că dacă îi conving pe ei, poate așa mă conving și pe mine de această lipsă de responsabilitate față de mine ca om. În loc să zic, ok, am mâncat astăzi o ciocolată, nicio problemă, continui regimul. Sau ideea asta, am mai întâlnit... Asta e mentalitatea de creștere, apropo. Da. Am mai întâlnit persoane care spun, da, știu că trebuie să mănânc sănătos sau știu că trebuie să fac sport sau știu că trebuie să învăț, o să mă apuc de luni. Am văzut constant ideea de, da, o să mă apuc de luni chiar mă apuc. Mulți care, să spunem, cum ai spus tu, își planifică, chiar au un plan de luni și au un programul lipit de frigider, să spunem așa, de luni fac asta, dar marea majoritate doar procrastinează, adică acel de luni nu este niciodată de luni, că poate să fie și de luni peste un an, peste 2, pentru peste că nu e 10. un termen realist. De luni nu e un termen realist, fiecare săptămână începe cu luni. În momentul în care eu am spus de la 1 aprilie mă apuc de, nu știu, să spunem, să merg la sală sau să scriu o carte sau să îmi depun CV-uri că vreau să-mi schimb jobul, vreau să câștig mai mulți bani și atunci îmi caut un job unde sunt mai bine plătit, acela e un termen realist. De ce? Pentru că eu la data de 1 aprilie mă apuc și, adică până atunci îmi concep un CV foarte bun și mă apuc și îl trimit acolo unde unde există loc de muncă pe profilul meu. Și cumva eu sunt ancorat în timp și spațiu. Luni este un termen general, în timp ce 1 aprilie este un termen realist. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, în momentul în care eu spun că încep de luni și tot amân, trebuie să înțeleg că de fapt mi-e greu. Mi-e greu să fac activitatea aceea. Și dacă mi-e greu, creierul îmi spune să stau liniștit, ca să nu fiu un pericol. De ce? Pentru că instinctul de supraviețuire este primul care își spune cuvântul în viața unui om. Și dacă nu înțeleg că aceasta este o formă de autosabotare pe care tot o aplic în viața mea și eu fiind principalul factor care mă ține departe de visurile, de succesul meu în viață și nu înțeleg că 5 minute înseamnă uneori foarte mult comparativ cu nimic, cu luni care nu mai vine niciodată în această situație, acolo am nevoie
în primul rând de psihoeducație și psihoterapie, ca să pot să mă deblochez dintr-un cerc vicios în care trăiesc de ani de zile, pentru că așa am fost educat. Pentru că nu este nicio problemă. În loc să ne consumăm energia criticând părinții, bunicii, educatorii, învățătorii că nu ne-au oferit cea mai bună rețetă de viață, pot să-mi folosesc acea energie autoeducându-mă ca să-mi ofer eu viața pe care mi-o doresc. Dragi urmăritori ai podcastului Oglinda Fermecată, vă mulțumim că sunteți alături de noi și cu această ocazie vă anunțăm că punem la dispoziție în interiorul podcastului a unui spațiu pentru promovarea artei originale. Vom începe cu partenerul nostru Fancy Cake by Adriana Colea, artistă în ciocolată, autoarea unor tablouri excepționale și vă așteptăm și pe dumneavoastră dacă doriți să vă promovați artă autentică. Veți găsi detaliile în descriere, modul în care ne putem fi contactați pentru acest spațiu de promovare. Vă mulțumim! Da, sunt foarte multe persoane care, de asemenea, le-am auzit spunând, da, mama e de vină, uite, da, ce făcea mama, uite, ce am trăit eu în familie, ce eram obligat, tata, nu știu eu, ne bătea sau ne punea să învățăm sau mai știu eu ce, dând vina pentru comportamentul de astăzi, de la 40, de la 50 de ani, pe ceea ce s-a întâmplat acum 40-50 de ani. Fără să dea niciun semn că ar face un efort în sensul de a trece peste această perioadă. Deci hai să trec peste ce am trăit atunci, să nu rămân blocat ca și traumă în trecut, vorba lui Liceanu, prostia ca încremenire în proiect, da? Cum a scris în Despre limită, adică să depășesc un pic momentul ăsta. Și, într-adevăr, se vede că acești oameni parcă nici n-ar vrea să-l depășească și îmi pun întrebarea, oare nu cumva este pentru că ei nu știu să trăiască altfel, ei cu ei înșiși? În momentul în care tu ai ca model de viață o comparație continuă și o presiune continuă în același timp să demonstrezi tuturor din jur că ești într-un fel pentru că doar așa știi că ești într-un fel, și tu îți dai seama că ai și anumite lipsuri, ca orice om, ceea ce e natural, normal, firesc, da, tu nu știi să trăiești altfel, indiferent de vârsta pe care o ai, cronologic vorbind. Vârsta emoțională, da, vârsta ta emoțională reală, rămâne blocată la nivelul copilăriei, adică la 2-3 ani, 5 ani, 7 ani, acolo în structura aceea familială care te-a obișnuit și ți-a transmis anumite, ca să zic așa, șabloane de viață. Și atunci nu este pertinent să spunem că creierul vrea să te țină în zona de confort pentru că acolo e safe și dacă tu doar așa știi să trăiești legat de ce s-a întâmplat acum 40 de ani și de trauma copilăriei și a trecutului tău, nu este cumva clar că acel om să nu vrea să se schimbe? El nu vrea pentru că îi se pare greu, pentru că îi se pare dureros și pentru că nu știe ce să facă ca să se schimbe. El nu înțelege de unde să înceapă schimbarea în mod real.
și îi se pare greu și îi se pare dureros. Și atunci psihoterapia vine să te deblocheze în direcțiile acestea. Adică să înțelegi că greu ți se pare pentru că îți propui obiectiv nerealist, adică tu vrei să faci totul dintr-o dată. Nu se va face dintr-o dată, se va face cu pași mici pe un termen lung. Și atunci tu schimbi efectiv primul pas, primul obiectiv, îți schimbi prima idee limitativă. Mâine nu o să fiu un alt om. Eu voi lucra 2, 3 ani, 5 ani, 10 ani. Cât am nevoie? Nu contează cât am nevoie. Atât cât am nevoie, eu lucrez. Și nu contează probabil nici progresul ăsta așa rapid. Contează să faci câte un pas mic, Nu dar există să-l progres faci. rapid. Deci în momentul în care tu vrei să-ți schimbi anumite idei limitative, programe din copilărie cu unele funcționale, de ce? Că ai înțeles că acele programe te sabotează și tu vrei să le înlocuiești cu unele funcționale în care să-ți dezvolți treptat viața și Care să te ajute să te așeze pe o linie relaționezi, de sigur. funcționare continuă, firească, trebuie să înțelegi că nu există nicio minune și niciun program care să te transforme rapid. Nu există așa ceva. Pentru că dacă eu ani de zile am trăit într-un ritm și cu anumite mentalități, eu n-am cum să le schimb în o lună, 2, 10 ședințe de terapie și așa mai departe. Nu. Bineînțeles că și psihoterapia, da, se face în baza unui program individualizat în care setăm niște obiective de comun acord cu clientul și le urmărim, adică să avem, ca să zic așa, un punct de referință continuu, dar asta nu înseamnă că pot să garantez cuiva că în 10 ședințe, în 5 ședințe, în 2 luni, în 7 luni, el o să fie altcineva. Și iată că iarăși demontăm mitul soluțiilor pe care le caută toată lumea rapide, facile și în care ei să nu facă nimic. Și din punctul meu de vedere este o altă iluzie în care oamenii se blochează și amână calitatea vieții care se poate întâmpla cu pași mici pe termen lung. Deci dacă eu vreau să trăiesc bine, trebuie să înțeleg că rețeta este următoarea: pași mici pe termen lung și cu implicare totală. Da, poate nu-mi place să mă trezesc la 7, să mă dau jos din pat, să mă duc să mă spăl, să îmi fac o cafea sau un ceai sau fiecare... Și să plec la serviciu. Exact, să plec la serviciu, să mă apuc pe acolo să-mi ating activitățile, obiectivele zilnice, apoi să plec de la serviciu, să mă duc la sala de sport sau să mă duc acasă și acolo să am din nou un plan foarte atent gândit ca eu să pot să-mi ating tot ceea ce vreau să fac într-o zi. Poate nu-mi place lucrul ăsta sau poate consider că aș stampa toată ziua, dar știu că mi este benefic. Și știu că azi, făcând programul în felul acesta, îl fac și mâine și poi mâine și luni de zile, o să mi se pară mai ușor. Și mai mult decât atât, când o să văd că încep să-mi ating anumite obiective pe care le vroiam, am reușit să termin o lucrare pe care o aveam de făcut de mult timp, am reușit să finalizez, uite, un tablou la care am cusut de ceva timp. Deci vin și satisfacțiile Asta-i din bucuria acele reală. activități. Da, Asta e bucuria reală. Așadar, cum spuneam mai devreme, toate aceste... ce am cu social media, n-am cum să nu fac vorbire despre asta și despre influencing. Așadar, acele metode în care te duci o singură dată la o conferință în care cineva îți promite că te duci, te proiectează nu știu unde în astral și descui niște chei ale genelor și așa mai departe, sau niște terapii cu ți-ai căutat copilul interior, l-ai resuscitat și gata, de mâine ești alt om. Aceste lucruri nu există ca și metodă acreditată psihoterapie, în sensul că, așa cum ai spus, nimic nu se întâmplă de astăzi până mâine și dacă astăzi m-am dus 2 ore la nu știu ce ședință de spiritism, nu voi fi mâine altă persoană. Eu vorbesc din punct de vedere al psihoterapeutului. În același timp, eu nu dezaprob calea pe care un om dorește să o
adopte pentru propria lui transformare. Adică, dacă vrea să meargă la o conferință de spiritualitate, foarte bine să meargă. Nu e nicio problemă în asta. Pentru că, ce se întâmplă? Eu, ca om, adun informații. De la psihoterapie adun informații. Ok, acolo există o bază științifică, acolo există instrumente măsurabile, acolo tu vii într-un cadru de, până la urmă, medicină alternativă, sunt servicii de medicină conexă, da? Cumva ai certitudinea că te adresezi unui specialist care îți garantează că are o pregătire în domeniul respectiv și îți oferă obiective observabile, măsurabile și o structură de lucru. Dacă tu alegi orice altă cale care vine pe anumite, eu știu, ideologii sau idei ce țin de parapsihologie, sau diverse forme de terapie, la care tu mergi, ok, asiști, îți aduni niște informații, tu le aduni la nivel cognitiv, adică acele informații vin să îți ofere un suport. Dar mai departe, ce faci cu ele? Important e, transformarea se întâmplă în momentul în care tu începi să muncești folosindu-te de anumite informații pe care le implementezi și le transformi în comportamente active zilnic. Da, numai că vezi tu, de multe ori aceste informații sunt informații false, respectiv tot ce aflăm de la influencing, din zona de influencing. Și atunci sunt informații false care pot face, cred, mai mult rău persoanei respective, care nu intenționează de fapt să își schimbe aceste comportamente dăunătoare pentru ei, ci le dă o explicație și mai, adică le întărește procrastinarea. Le întărește și le întărește propriul adevăr, pentru că marea majoritate a oamenilor crescuți în acest pattern despre care ai vorbit fix, de mentalitate fixă, marea majoritate au creat deja despre ei un adevăr al lor personal, de care ei sunt foarte convinși și orice argumente le-ai da științifice sau din orice domeniu, ei nu vor să renunțe la acel adevăr, pentru că asta îi definește, ei asta sunt. Și atunci, adunând și diverse informații false și punându-le peste, ei caută de fapt doar să-și întărească adevărul că, dom'le, e bine așa cum sunt așa din motivul ăla, că uite, a venit și informația asta, dar în realitate nu se schimbă nimic. Ba, dimpotrivă, poate fi mai rău, pentru că omul n-a ales să meargă la un psihoterapeut, nu a ales să înțeleagă ce este psihoeducația, de unde pornește, unde ajunge, care sunt tiparele care trebuie reglementate, să le spunem, trebuie eliminate, care trebuie înlocuite, și nu dorește lucrul ăsta. Vorba ta li se pare greu, nu-i așa? Procesul de transformare, adică să plec dintr-o mentalitate fixă și să mi dezvolt și să-mi instalez, ca să zic așa, un program nou intern de creștere și dezvoltare, adică să-mi schimb un gând cu altul, adică nu sunt bun de nimic în fiecare zi, eu sunt constant, muncesc câte puțin și până la urmă o să reușesc să fac ceva. Adică este mai bine să fac ceva decât să nu fac nimic. Și eu să schimb un gând cu altul care să devină natural ca mod de comportament și de gândire, da? Este nevoie de efort conștient și aici ne blocăm de cele mai multe ori. Pentru că noi credem că lucrul ăsta trebuie să se întâmple exact pe sistemul de performanță. Păi gata, am înțeles, acum trebuie să fac și mă blochez și zic, păi nu fac. Păi nu faci, că e normal să nu faci așa de ușor la început. La început te dai jos din pat și zici, ok, simt să stau în pat. Dar astăzi aleg să mă dau jos, chiar dacă nu-mi place, chiar dacă mi-e greu, chiar așa, și să-mi fac programul zilnic. Și nu trebuie să-mi placă, nu trebuie să mă critic, nu trebuie să mi-aduc anumite etichete, pentru că de foarte multe ori oamenii apelează la aceste forme de
alternativă spirituală, ca să le zic așa, mai mult sau mai puțin eficiente, pentru că au nevoie de un loc în care să nu fie criticați. De ce? Că ei este foarte posibil să fi trăit într-o stare continuă de critică. Păi dacă n-ai luat 10, dar toată clasa a luat. Sau, uite, fratele, vecinul, colegul, da, e mai bun ca tine. Fii și tu la fel de bun. Părintele, considerând că în felul ăsta motivează copilul să fie mai bun. Nu, în realitate ce face? Îl blochează să învețe puțin, dar zilnic și ușor, ușor să atingă un anume nivel de performanță. Și în momentul acela, când ajunge acest copil, când ajunge adult, el își caută locuri ușoare în care nimeni nu-l critică, toată lumea îl compătimește într-un fel. Se oferă explicații. Da, are răbdare cu el. Și ce îmi spuneai mai devreme, chiar mi-am dat seama exact din situația pe care ți-am expus-o, de fapt acești oameni care caută aceste locuri ușoare și această pseudoștiință, ei înlocuiesc în mintea lor un gând care oricum trebuia eliminat cu un alt gând cel puțin la fel de nociv. Care să le justifice lipsa de acțiune. Exact. Dar într-un mod acceptat. Dar revenim la ce am discutat la început. Gândurile nu sunt fapte. Adică înlocuirea unui gând, să spunem așa, inutil, nouă, cu un alt gând la fel de, cel puțin la fel de inutil sau tot inutil, nu ne duce la niciun fel de progres. Pentru că gândul nefiind faptă, ideea este să ai un gând care să te ducă la faptă, la o acțiune, la a face ceva. Exact. Altfel, înlocuirea lor este inutilă un gând cu alt gând. Adică sunt perfecționist pentru că așa am învățat din familie, sunt perfecționist pentru că, nu știu, așa mi-a spus universul, că așa mi-arată harta astrologică. Este înlocuirea unui lucru neacționabil cu alt lucru neacționabil. Da, și aici intervine ceea ce eu o numesc ca instrument de lucru în psihoterapie, planul personal. Este foarte important să înțeleg ce vreau să schimb la mine. În momentul în care eu mă apuc de un program de psihoterapie sau orice altceva aș alege pentru a-mi schimba calitatea vieții, adică, până la urmă, de ce fac asta? Că mie nu-mi place cum trăiesc, nu-mi place viața mea și vreau să mă transform ca să îmi placă. Adică să am o viață de calitate, să-mi ating și eu anumite visuri pe care le tot am de-a lungul... Păi da, dar vezi tu, câtă lume recunoaște asta, vreau să transform, este ceva care nu-mi place. Pentru că teoria generală din social media este învață să te accepți așa cum ești, învață să te iubești așa cum ești. Adică îndemnul nu este către schimbă ce nu-ți place, îndemnul este către învață să-ți placă ce nu-ți place în propria ta pentru viață. Că foarte mulți dintre noi nu înțelegem ce înseamnă a accepta. A accepta înseamnă să recunosc că sunt într-un anume fel sau că am trăit într-un anume fel sau că cineva m-a tratat într-un anume fel. Să recunosc. A accepta înseamnă a recunoaște. Nu înseamnă că sunt de acord, nu înseamnă că îmi place sau nu înseamnă că mi-e bine. Nu. Vezi, deci asta este confuzia generală și e foarte bine, te rog, să o detaliezi. Diferența între cei care spun, te învăț să te iubești, te accept, să nu știu ce, și ideea că sunt bine așa. A accepta, adică să mă accept așa cum sunt, înseamnă ca eu să recunosc istoricul vieții mele. Adică să recunosc că, eu dau niște exemple extreme, nu toți am trăit drame, dar mă duc către aceste exemple extreme ca să pot să clarific mai bine ce înseamnă a accepta. De exemplu, dacă e nevoie să-mi accept istoricul și fiecare avem un istoric, mai mult sau mai puțin. Suma experiențelor noastre până la urmă. Accept faptul că am avut un părinte critic, accept faptul că am avut un părinte care poate, nu știu, mă bătea, accept faptul că am avut un părinte care poate era evitant și nu se implica în viața mea efectiv, emoțională, socială și așa mai departe. Accept că am avut anumite situații, poate accept că cândva, nu știu, am fost victima unui viol
sau am fost victima unui cerc de oameni care m-au... Abuzivi, să-i numim așa. Abuzivi, exact. Adică eu accept o realitate care mă doare din trecutul meu. Asta înseamnă a te accepta așa cum ești. Nu înseamnă că sunt de acord și că mi se pare normal ce mi s-a întâmplat. Nu mi se pare normal, nu sunt de acord, mă doare, mă revoltă, dar accept realitatea că așa a fost în trecut și eu nu mai pot să schimb acel trecut. Dar eu pot să schimb prezentul și schimbând prezentul pot să am un control, atât cât stă în putință unui om, către viitor, cu niște premise pe care mi le trasez, adică obiective clare, cu anumite termene de realizare ca să nu mă blochez așa într-un termen Deci, cu alte nedefinit. cuvinte, a accepta nu înseamnă a cădea de lăsare, adică să te delași, bine, gata, am acceptat, nu trebuie să mai fac nimic, gata, ăsta sunt și cu ăsta defilez. A accepta, cu alte cuvinte, înseamnă să nu șterg din mintea mea, să nu pun blancuri și să spun, dom'le, nu mi s-a întâmplat, să când de recunosc fapt realitatea vieții mele, așa cum a fost ea. Cu bune și cu rele, nu? Exact. Și să îmi dau seama ce trebuie să schimb la mine pentru a fi mai bine, pentru a trece peste aceste dureri. Să-mi dau seama că în prezent, în ciuda istoricului pe care îl recunosc că a fost așa cum a fost, indiferent cum a fost, în prezent eu am puterea, adică stă în decizia mea, în puterea mea de a decide, prin anumite acțiuni pe care îmi propun să le fac într-un mod organizat, să schimb viața mea, pentru că eu vreau să fie bună, să fie frumoasă, să fie armonioasă, să zâmbesc, să mă bucur de viață în prezent și în viitor, fără să mai mă blochez de anumite șabloane care mă dor, care mă afectează și care mă sabotează din trecut, pentru că trecutul este în urmă. Tot ce pot să fac referitor la trecut este să îl recunosc, adică să-l accept. Asta înseamnă acceptare, recunoașterea realității trecutului. Nu înseamnă că sunt de acord și nu înseamnă că continui într-o stare de victimă continuă. Și de aici pleacă confuzia generală care duce la foarte multe alte gânduri, la fel de toxice, și autosabotoare. Pentru că eu dacă, de exemplu, mă duc și îmi iau anumite informații pe care nu le înțeleg foarte bine dintr-o sursă, indiferent că este ea recunoscută sau nu, din punct de vedere științific, dar să spunem că acolo am o sursă de informație, dar dacă eu nu înțeleg acea informație și confund anumiți termeni, este foarte posibil să îmi creez alte idei la fel de sabotoare sau nerealiste despre problema pe care mă duc în mod normal către un drum greșit, pentru că gândul respectiv, fiind gând sabotor sau inoculându-mi o altă idee doar pentru că mi-a confirmat-o AI-ul, să spunem, o idee greșită pentru că așa am înțeles eu informația sau pentru că am întrebat greșit și am primit un răspuns greșit de la AI. Și atunci acest gând mă va duce pe un drum greșit, nu mă va duce nicăieri, probabil, sau voi fi în situații chiar mai neplăcute. Scufunda și mai mult într-o stare și atunci o să spun, depresivă ce o sau să spun? O să spun, nu, n-a avut dreptate ChatGPT sau am ascultat o conferință, dar nu este așa, uite, nu mi-a ajutat cu nimic. Nu am reușit nimic, m-am dus, am mai auzit și această variantă, m-am dus la fel și fel de terapeuți și nu s-a întâmplat nimic, n-am rezolvat nimic. Uite, aici o să fac o glumă. Te rog. Am fost la sală și mi-am făcut un abonament acum o lună de zile și mi s-a spus că într-o lună de zile o să mă simt mult mai bine. A trecut deja o lună de zile și n-am simțit nimic. O să mă duc din nou să văd ce se întâmplă. Adică exact ceva cam așa, deci adică dacă nu facem nimic. Psihoterapeutul este un ghid. El ghidează, el îți oferă direcții, dar cel care creează efectiv procesul de transformare este persoana în sine. Da? Noi ne transformăm. Dacă primim o ghidare structurată,
că îmi oferă structură psihoterapeutul, că mi oferă un ghid structurat care să mă ajute și să îmi facă lumină în confuzia pe care eu o simt în interiorul meu, este un aspect important la care eu mă raportez. Însă dacă eu mă duc cu niște așteptări nerealiste la psihoterapeut, la orice altă formă de, dezvoltare personală și mă aștept ca celălalt să facă totul pentru mine și plec de acolo altcineva, nimeni nu mă mai poate naște a doua oară. Adică da, este imposibil. Foarte bine ai spus și până la urmă nu terapeutul nu face pentru el, nu el trebuie să se schimbe, ci trebuie să te ajute pe tine să faci acest progres. De asta și zâmbeam, mi-a venit în minte o situație mi s-a mai întâmplat la sală când fac încălzirea înaintea orelor de pilates, eu ca instructor să țopăi, să fac, așa și cursantele să stea să se uite la mine sau să mai stea de vorbă în timpul ăsta. Și de multe ori, sigur că te pupnește râsul și spui, băi nene, nu eu trebuie să fac această încălzire, nu eu mă voi urca pe aparat, ci voi, dar ele stau să uite dar ele au venit la Pilates, știi? Înțeleg, și da. atunci instructorul este cel care trebuie să-și facă condiția fizică și nu cursantul în sine, exact ce spuneai. Da, Oamenii caută soluții ușoare. Hai că am venit, și m-am uitat la tine, dacă faci tu, fă și pentru mine. Da, și eu o să arăt foarte bine. Și eu o să plec de aici extraordinar de mulțumit. Din păcate, în societate există această tendință care nu ajută pe nimeni cu nimic și care, cel mult, ca să zic așa, creează o confuzie și mai mare comparativ cu cea care există deja în structura fiecarei persoane. Cred că asta este principala problemă în influencing și în social media, crearea confuziei. Ceva e bun, ceva nu e bun. Apare informația contrară. Au confuzat atât de tare lumea în general, încât omul devine sceptic deja la orice. Nu mai spun că și la știință. Unul spune, uite, asta e știință, unul spune, stai că asta nu e știință, spun eu știință și așa mai departe. Și atunci, sigur că omul în lipsa gândirii critice și a căutării sursei informației, pentru că nu e așa, e greu să gândim critic și este greu să căutăm sursa. Dacă nu ți s-a dezvoltat gândirea de dezvoltare critică de mic, tu gândești în extreme, alb-negru, adică ori este, ori nu este. Da, și atunci de aici vine o confuzie totală, oamenii nu mai știu ce să creadă, nu mai știu ce să facă, nu mai știu unde să meargă, pentru ce. Unul îi spune acceptă, gata, împacă-te, iubește, iubești și trecutul, iubești și pe strămoși și pe parastrămoși, deci nici tu iubești universul, albinele și frunzele. Și nu trebuie să mai faci nimic. Altul îți spune mergi la psihoterapie, mergi la terapie, caută nu știu ce în interiorul tău, scoatem trauma la suprafață și mai știu eu ce. Deja pare greu și mai costă și bani. Și e dureros. Și oamenii fug de durere. Și nu, lasă că mă duc acolo sau mă duc la un șaman, știu eu, beau nu știu ce substanțe și dintr-o dată când mă trezesc din transă voi fi altă persoană exact așa cum îmi doresc eu. Dar totul pleacă din ideea, adică eu n-am văzut mulți oameni care se recunoască, domne, viața mea nu-mi place. Dar nu-mi place, sigur, nu toată viața mea nu-mi place. În prezent, atunci, astăzi m-am trezit și azi nu-mi place cum arată viața mea. Nu-mi place, nu știu, poate aș putea să câștig mai mult și nu-mi place că nu câștig mai mult. Adică sunt niște chestii pe care oamenii ar putea să le recunoască că nu sunt în regulă și să dorească să le facă mai bine. Dar exact cum spuneam că acceptarea înseamnă a recunoaște. Adică nu înseamnă că sunt de acord, nu înseamnă că cineva trebuie să mă compătimească, nu înseamnă că trebuie să-mi continui viața, zic, gata, eu am o scuză pentru tot ceea ce nu fac. Că am avut un trecut așa, nu. Acceptarea trecutului sau acceptarea în prezent că nu-mi place viața mea, înseamnă că eu recunosc efectiv față de mine că mie nu-mi place viața mea azi. Dar asta nu înseamnă că nu o să-mi placă viața mea mâine. Pentru că dacă eu azi fac niște acțiuni care îmi schimbă realitatea pe care o trăiesc azi și mâine trăiesc altceva, mie mâine o să-mi placă. De ce? Că m-am dus în direcția asta, am avut un obiectiv. Adică m-am dus la sală, am făcut acolo
da exerciții, deja mă simt bine, mă duc și mâine, mă duc și poi mâine. Și plus că începe să-ți placă inclusiv de corpul tău de care nu-ți plăcea și atunci Exact. vezi lucruri și spui, da, uite că, da, începe să-mi placă, da, și atunci vrei, nu vrei, ajungi acolo, dar ideea este acțiunea, da? Deci să trecem de la gând la fapte. Cheia este tot timpul acțiunea. Și să nu lăsăm creierul organizată. să nu lăsăm creierul să ne păcălească cu voci învățate într-un pattern pe care l-am trăit în psihoeducația din copilărie, care a început de la momentul nașterii, în copilăria noastră, să nu lăsăm creierul să ne păcălească, să ne închidă în niște gânduri limitative, într-un pattern fix, ai spus, da, o mentalitate o mentalitate de gândire fixă, fixă. Și să încercăm, practic, ca o concluzie, să schimbăm această mentalitate cu una de dezvoltare, de creștere, în care zi de zi fac acțiuni mici, care într-un anumit interval de timp mă duc la un progres mare. Și să acumulez cognitiv pe tot parcursul vieții în ideea de a preveni Alzheimer-ul, că tot am filmat un episod. Procesul de dezvoltare este continuu, adică toată viața eu mă dezvolt, înțelegând că lumea este într-un proces continuu de transformare și transformarea automat implică cunoaștere. Și trebuie să înțeleg că niciodată nu voi ști suficient. Și nu e vorba despre a ști suficient. Eu, ca om, am, ca să zic așa, obligația morală față de mine să mă transform continuu să fiu informat și să înțeleg cum se transformă lumea. Că, până la urmă, cunoașterea ce înseamnă? Înțeleg și mă informez ce se întâmplă în jurul meu și cum lumea se transformă de la o zi la alta, de la un an la altul, de la un deceniu la altul și așa mai departe, și să accept, să recunosc această schimbare ca mod de viață și să nu rămân blocat într-un an, într-o eră, într-o mentalitate, într-un mod de viață care nu este fix. Noi nu suntem copaci. Noi avem posibilitatea de a merge cu viața într-o continuă transformare, într-o mentalitate de creștere. Adaptarea la progres, nu? Și progresul, adică să nu rămâi nici în urma vieții, să te întreacă adică viața pe un cal, capacitatea de a te adapta. În urmă, că nu vrei, nici nu accepti că ai putea, nici măcar nu accepti că ai putea, tu pur și simplu nu vrei. Spune, domne, eu pentru că ți se pare greu. Am telefon cu butoane, nu mă învață pe mine să lucrez pe telefoanele astea inteligente, pentru că nici nu știu pe ce să apăs, ce să fac. Și atunci spune, nu vreau, nu știu, nu a fost din generația mea, noi n-am trăit cu așa ceva. Pentru că în spate există mi-e greu, în spate există nu pot să accept că lumea mă vede mai puțin decât perfect. Nu contează ce vârstă am, vocea mamei o să sune în interiorul tău și la 80 de ani, dacă n-ai înțeles că e vocea ei și nu a ta. Da. Și acest lucru nu este neapărat negativ, că multe persoane se duc în direcția aceasta greșită în care încep și judecă părinții. Nu judecăm părinții. Important este să recunoaștem o realitate pentru a putea să o transformăm în ce avem noi nevoie. Să o adaptăm vieții noastre actuale, curente, a ceea ce ne dorim, a ceea ce... Uite, ca și paranteză, fac o scurtă referire la o metodă de educație din zilele noastre în care, ca să zic așa, această presupusă libertate în educație este de fapt o formă de abandon al copilului și în care părintele confundă empatia dusă la extrem cu structura de educație în care sunt implicate limitele și regulile sănătoase care oferă siguranță și structură copilului. Adică să fim foarte clari că o empatie fără limite creează haos. La fel de bine, limitele fără empatie creează frică. Însă echilibrul dintre empatie și limite creează siguranță. O educație trebuie să fie bazată pe siguranță, să aibă o structură de dezvoltare, de creștere și să dea posibilitatea copilului să simtă că este iubit, dar că în același timp este în siguranță, pentru că el urmează niște
limite, niște reguli sociale pe care adultul îi le transmite. Mai departe va învăța și el că viața funcționează, că acele limite pe care el le învață sunt niște obiective pe care el și le va trasa și se va duce mai departe cu ele. Recomanzi această psihoterapie pentru psihoeducație familiilor, părinților, pentru copii pe care... Mai ales în zilele acestea. Deci ea este destinată părinților în mod special. În mod special. Pentru a învăța cum să creeze acest pattern de dezvoltare. Nu? Cum să crească echilibrat și sănătos din punct de vedere emoțional, psihic, comportamental un copil. Pentru că noi observăm, din păcate, foarte des în societate, copii care nu se pot regla emoțional, copii care nu au limite, copii care consideră că lumea este la dispoziția lor și că pot face orice, oricând, pentru că, din păcate, părinții au confundat autonomia și empatia cu abandonul. Pentru că, de fapt și de drept, copiii aceia sunt, într-o oarecare măsură, abandonați de educația părintească. Chiar dacă părintele este fizic prezent, educația nu înseamnă să îl hrănesc, să îl îmbrac, să-i ofer casă și să mă minunez ce deștept este. Dar e foarte, foarte util de știut acest lucru, deci părinții trebuie să apeleze la, măcar să se informeze corect, să facă o ședință, măcar să se informeze corect sau să se informeze corect asupra acestei psihoeducații pentru a-și crește corect copilul cu condiții. E o condiție și aici, adică părintele trebuie să fie conștient că are nevoie de asta, pentru că iarăși ne lovim de de ideea că părintele crede că el își crește perfect copilul, nu? Că copilul lui este cel mai bun, chiar dacă nu este, copilul lui este perfect și nu are nevoie de niciun fel de terapie în care să-l învețe cineva cum să se comporte. Uite, să-ți dau un exemplu. Blocul nu este o junglă. Majoritatea familiilor trăiesc la bloc sau chiar și dacă ai trăit la casă într-o comunitate, pe stradă, da, strada nu este o junglă. În momentul în care tu ca părinte nu înțelegi că trebuie să trasezi din primul an de viață copilului tău niște reguli de conviețuire în societate și niște limite de bun simț pe care apoi le numim bune maniere, în momentul acela tu ești un părinte care îți abandonezi copilul din punct de vedere educațional. Pentru că copilul nu are de unde să știe și nu are capacitatea neurocognitivă dezvoltată suficient la vârste mici încât să discearnă ce este bine să facă și ce nu este bine să facă. El are nevoie de iubire și structură, dar doar iubire fără structură înseamnă haos, cum spuneam, înseamnă un copil care nu se va putea integra și adapta social. Și auzi mame care îi spun, da, ce vrei să fac, este copil, toți copiii țipă. Păi să-l educi. Adică, da, noi avem obligația ca mame și ca dați totodată, adică nu... Sigur, cu implicarea familia este formată din mamă și tată și fiecare trebuie să acționeze la unison spre a-și educa propriul copil sau proprii copii în aceeași dinamică și direcție în care eu trebuie să-i trasez o structură de funcționare în care el să poată să învețe ușor un comportament funcțional din punct de vedere social. Asta înseamnă empatie și limită, adică calm, dar ferm îi spun ce poate face și ce nu poate face într-o societate, pe scara blocului, pe stradă, cum să se comporte, cum să mănânce, când să aștepte rândul, eu știu, la magazin sau când două persoane vorbesc, el trebuie să aștepte până se încheie discuția ca să poată vorbi și el ulterior. De cele mai multe ori, și am dat doar câteva exemple pe care le observăm des în comportamentul copiilor, adică acest abandon educațional. În realitate, societatea se confruntă cu un abandon educațional al copiilor pentru că există confuzia că așa se creează autonomia copilului. Nu, se creează, ca să zic așa,
această tulburare de integrare în societate, care este foarte gravă. Uneori, adică ne confruntăm cu situații, cel puțin personal am la cabinet, copii care nu se pot integra în grupa de la grădiniță. Și nu pentru că din punct de vedere cognitiv nu ar avea potențial, pentru că nu și-au însușit aceste limite minime de relaționare socială. Da, foarte, foarte interesant și foarte utile informații, ca de obicei, draga mea. Spune, te rog, pentru urmăritorii noștri din nou unde poți fi găsită, unde ai cabinetul, unde profesezi. Eu lucrez în cadrul cabinetului personal, se numește Psicher. Psicher. Și pot fi găsită pe în site-ul, București, da? Da, în București, în sectorul 3, lângă Parcul Titan. Pot fi găsită pe rețelele de socializare. Psicher are și pagină Facebook, are și site și pot fi găsită și pe TikTok, unde ofer informații utile în diverse materiale, tocmai pentru a oferi un program, bineînțeles, limitat de psihoeducație atât părinților, copiilor, cât și adulților interesați de propria lor educație și dezvoltare personală, cu scopul să avem o viață cât mai bună. Da, chiar am văzut pastiluțele pe care le faci pe social media, extrem de utile, cu informații scurte, da, așa cum place tuturor, ca să le putem folosi ușor. Să le putem folosi ușor. Ești minunată în ceea ce faci. Îți mulțumesc. Și tu la fel. Îți mulțumesc și eu. Și da, deci de reținut ca o concluzie, psihoeducația de la o vârstă fragedă, de fapt de la început a copilului, este foarte importantă pentru a dobândi mai târziu ca adult autonomie și pentru a se integra în societate și pentru a avea o calitate a vieții bună. Pe când dacă nu facem asta ca părinți, riscăm să avem un copil mai târziu neintegrat în societate. Cu alte cuvinte, haideți să ne gândim, părinți, la viitorul acestui copil, la adultul care va deveni copilul dumneavoastră în societate și ce își dorește să devină el în societate și cum să se adapteze. Să ne gândim la asta mai degrabă decât la faptul că avem un copil și e copil și lasă-l să facă ce vrea el, că noi doar îl iubim și atât. Haideți să ne gândim și la viitorul societății. Îți mulțumesc mult, Veronica. Cu mare drag, oricând. Și te mai aștept ca de fiecare dată cu subiecte interesante. Și în felul acesta este foarte posibil, ușor, cu pași mici, cum spuneam, să aducem un plus valoare calității vieții celor care ne urmăresc.